Salutare toată lumea, eu sunt Mădălin și astăzi facem un episod de GTA România. Episodul ăsta știu că l-ați așteptat de foarte mult timp, dar o să apară... Astăzi este... Astăzi e joi. O să apară vineri, printr-o vreme, depinde la cât vă uitați. Da, deci episodul o să apară undeva vinerea, o să vedeți voi. Dar acum eu filmez cu joia. Bine, am luat curba. Curba! Aici o schelă care pe vine la ușa, o sesc, o să mă fac construită de mine. Au. Mai bun. Și astăzi m-am gândit să ne plimbăm pe aici. Oh! Oare putem să... Ia Pioronis. Deci dacă sărim pe asta, să intrăm acolo. Ok. Stai că din ajungem. Stai că-s curios de ceva. Dacă eu așa aici, de pe motor, dacă sar acolo. Motor să nu caz. Ai pereți invizibil. Stai pe motor. Lasă-o să zboare. M-am avertizat. Mi-a la mama sluță. Că vreau să mă duc în alt oraș. Nu, hai că mă duc cu motorul, da. Oh, nu, am schimbat din lista la radio. Dar mai n-ar trebui să auziți. Oh, mamă, bă, de ce m-am izbit acolo. Știu ce aici de la mintim. Mamă, am vrut să lovesc pe ăla. Mă scuzați că n-am vorbit de acolo o perioadă mai lungă de timp. Deci chiar îmi place. Ce fain, m-am rărit de pe ea, era acea. Aceasta o vreau, nu știu ce asta. Bine, se oprește de tot. Nu știu ce marcă de mașinuță. Mai bine motorul. Uhu! Pune-mă. Hai să mergem, oameni. Mergem unde ne-am propus. Unde ne-am propus? Nicăieri. Wow, e deșteptare, da, știu. Nu, ce mai ne plimbăm pe toată harta asta. Dar de unde apucăm. Hai să mergem. Da, îmi pare rău că nu prea vorbesc, dar mă cunoașteți. Cel puțin cei care mă știu în Maria, știu că vorbesc. În fine de roșu. Da. Știu mașină, mă, să mai bine motorul. Uite, mașină de asta, ce marcă-i? Uite, bine, să ajungem cumva. Dar cum? Da, vezi? Oprești. Al văzut. Nu, am căzut. Ce pot să-l vreau, că știu că alunecă foarte tare. Să-mi place asta, mă duc cu el, că îl pot controla din nota 10, fiți notați. Nu m-am justificat. F. Ia zăzut motorul.
Da, eu nu trebuia să mă duc, boss. Mă scuzați că nu vorbesc, dar nu știu ce am, sunt foarte obosit. Uite, acolo trebuia să mă duc, bă, da. Asta e bine, hai da, oh, record mondial de mers pe două roți. Nu, las că e bine. Pe aici am unul, să de față scurgă. A, uite și pe ăla. N-ai mă astăzi cu Dacia Hug. O luăm motorul pe aici. Aia n-a pe aici. Nu m-a răsturnat, nu m-a vrut să fac un record de mers pe două roți. Oh, nu era să mă calc. Ziva. Mă scuzați dacă au apărut ceva în colțul de jos pe ecran, unde e ăla de cronometrada. Cronometrada asta, în fel de viteze. Asta n-am nimic, dar îmi place. Sper să nu se audă la fel. Uite, am văzut-o, uite iară. Unde mai merge, bă? Nu, pe aici. Nu mă avem acolo și pe era. O luăm printre motor. E ăla care îmi place mie, Pare rău, pa. E un... Stai că lasă-mi acolo. E un chopper de la original. Ăsta. Deschide poarta. Ce-i pe aici? Ce-i jeep-ul ăla? Nu vreau să fac accident. Bă, de-l împace, am crezut că e de la aici. Am crezut că e o rampă să pot lăsa peste cardul ăla. Am găsit un cole. Oh, nu le iau că n-are găsit. Ani, mă! O să nu știu. Opa! Ah, păi mai dă-mi paci. Unde-i motorul? Unde? Acolo. Cred că pot. Aleluia! Hai că am dat la cont. Dar mai bine o dată. M-a sunat de la G. Ah, dă-mi paci, bă, dar cum te mai să iasă de aici? Oh. Ce acolo? Ce-am căzut? 4 din armură. Ce ești? Mă, să nu mor cumva. Fugi, mă, odată. Uite, vreau pe acolo. Wow, îmi bag mine. Vreau pe acolo, vreau pe aici. Bă, am ieșit. Ce mai vrei? Da-mi vrea chopperul. Oh, fuck, ce-și? L-avem pe cineva cu chopperul. Nu, ne-a polițistul. Oprește, nu! Vai, bine că am căzut pe el. O, da comandă. Nu vine poliția pe mine. Da. Uite, mi-a fără o mașină de aici. O stai. Se trage, fugiți! Ia, e bun, mă. Nu mai, mi-ați căutat chopperul, dar nu cred că mai pot să spun unde. Încă în viața mea. Aș pierdut. N-ați auzit absolut. Ce e asta, bă? Chopper! What is this? What?
Citis. Oh, ce de mai mișto că ăla. Digital, castel. Ce mă cu? Uite mă că ciopărul. Băi. Păi. Așa, deci noi vrem să mergem pe acolo, da? Nu, pe acolo mergem. Dar nu bun, atât de mult. Nu, mă dau ce sus, nu, ce ai făcut? Pleacă, nu, du-te, mă, nu fie de mă. Eu spun o dată, bă, Dumnezeu, ce mă, nu, pas. Bă, să nu m-am un chopper avem, bă. Am ajuns acolo, bă. Ce era verde pe ecran, bă, pe dată? Sau ori televizorul, cred că l-am uitat. Ignorați. Chopper. Ce mă costă un chopper? Uite ce... Chopper! Chopper, pa! Stai, o plecut, nu? Am căzut pe burtă pe motorul meu. Asta pare rău. Nici n-am nimerit. Bă, mor. Ne, hai că m-am nimerit. Na, am pe unde trebuie să mergem. Nu, mă, da! Păi, o să ca ăla de GTA 5, mă. Trage de volan în față, tot chiar dacă ești pe... Uite, a zonul acolo, ți-a văzut? I-a văzut? N-am fios. Mai ceva aici. Era în față, uite, de volan. Uite. Vedeți, ăsta nu mai trebuie, ăsta-i de ăla. Nu, n-ai bani, duc. Hai ca pe peci. Pă, plăcu pe acolo, pe unde am intrat eu. O să fac, bă, voi vedeți pe ăla? Acolo un punct caput. Aspirine. Aspirine. Mă uit la desene, bă, unde am ajuns, bă, mă uit la desene, e incredibil. Bun, bă, da, eu zic că cam ajunge cu video-ul, nu zic, nu ziceți. Vreau să văd unde ajungem în orașul ăsta, după aia, da, acolo cu piciorul, da, așa, da, hai cum intra eu. Intră, vezi, nu, Dinamo. Wow. Bun, oameni buni, cam atât a fost cu episodul ăsta. Eu am fost Mădălin și până data viitoare. Revedere!